Bună, dragilor, și bine v-am regăsit din nou! Astăzi vreau să vă prezint cum pregătesc eu ouăle roșii pentru Sfintele Paști, vopsite natural cu sfeclă roșie. Nu arată ele perfect, dar sunt atât de frumoase pentru mine. Uitați cum arată. Am făcut și cu model, cu frunză de pătrunjel. Așadar, hai să vă arăt cum procedez eu. Vizionare plăcută! Mai întâi spălăm ouăle. Eu le pun în apă cât cuprind și un pic de oțet. Le las așa în jur de 5 minute. Deci au stat în jur de 10 minute în apa cu oțet. Luăm o bucată de tifon și le frecăm pentru a îndepărta eventualele impurități sau ștampila cu termenul de valabilitate, cele din comerț. Uitați cât de bine curăță oțetul. Eu am să le fac și cu model clasic cum făceau bunicii noștri odată. Folosesc ciorap de damă, papiotă și frunze de pătrunjel. Luăm o frunză de pătrunjel, o punem pe partea unde dorim să facem modelul, umezim puțin ca să se lipească frunza. Punem ciorapul unde este frunza și tragem ușor, să nu mișcăm frunza, și sucim în spatele oului. După care legăm cu o ață. Tăiați excesul de ciorap și le lăsăm deoparte. Pentru 10 ouă, eu folosesc jumătate de kilogram de sfeclă pe care am curățat-o și am tăiat-o bucăți mai mari și 4-5 linguri de oțet. Punem ouăle în oala cu sfeclă. Și turnăm apă cât să cuprindă ouăle. Punem ouăle la fiert să fiarbă în jur de 10-15 minute. Ouăle au fiert. Uitați, începe să prindă culoare. Le lăsați în apa de la sfeclă. Vedeți, să fie cuprinse toate de zeama asta roșie. Puneți un capac și lăsați așa 2-3 ore sau eventual până se răcește apa. După aproximativ 2 ore le-am scos. Tăiem ciorapul, scoatem ușor frunzulița. Uitați ce frumos a ieșit. Și le punem deoparte și lăsăm să usuce bine. Ca să dăm un luciu la ouă, punem pe un tampon demachiant puțin ulei și le ungem ușor. Uitați ce frumos arată.